100 de ani în urmă, străbunica mea a gătit această rețetă pentru bunica mea, iar bunica a gătit-o pentru părinții mei. Mama era dintr-o familie de 10 copii și mi-a spus că mâncarea asta era la ordine zilei. Se numește malanda sau balanda, unii mai zic, dependență de regiune. O rețetă pentru oameni săraci, dacă vreți, pentru că pe atunci nu erau ingrediente, condimente, o rețetă simplă cu un gust foarte autentic. Începem cu ceapa. Tragem ceapa până la rumenire. Înainte să adăugăm cartofi, un pic de condimente, piper negru și frunză de dafin. Una, două. Cartoful nostru filiat îl adăugăm aici și îl prăjim un pic cu toată masa condimentată, ceapa și uleiul. Adăugăm un pic de sare. La final o să mai gustăm și dacă o să fie necesar mai adăugăm. La fiecare etapă din gătire se adaugă un pic din toate condimentele. Prăjirea o facem 3-5 minute, amestecăm, cartoful nu trebuie să prăjească, trebuie să preie partea asta de sos, după care adăugăm apă, 2 degete mai mult decât e cartoful nostru și la foc mic lăsăm să fiarbă. Acum ultima etapă, avem nevoie de făină și cu ajutorul apei și a mâinilor o să facem așa numitele clioțăchi. În unele regiuni am înțeles că se spune frecăței, am așa să ne frecăm aici un pic. Iar în lumea europeană se mai spun gniochi, dacă vreți. Adică avem nevoie să luăm un pic de apă, punem în făina noastră, luăm făina și se face un strat așa de aluat. Așa. O rețetă simplă, cu un gust foarte autentic. La noi este cu făină, în foarte multe culturi, pe timpul foamei, această mâncare era făcută doar din apă, cu ierburi aromate, de asta și-a venit fraza balanda sau malanda, adică așa, un cumultul din niște ingrediente, călduț, și să meargă nunta înainte. Copilăria mea a fost pe baza acestui fel de mâncare, iar gătea felul ăsta de mâncare mama mea. Ei nu-i place. Mama? Nu-i place foarte mult să filmeze, dar vreau să vă zic că acest gust mă duce în spate cu 30 de ani minim și este o rețetă care vreau să o lăs în Capsula Food, iar pe voi vă întreb dacă aveți și voi așa rețete, poate un pic stranii, poate un pic nu atât de estetice, dar gustul lor vă duce acolo în copilărie unde erați mici, fericiți și împliniți pentru puținul care l-aveați și pentru gustul fermecător.